Hai, faceți-l să râd. Oleu, oleu, cad! Treceți și voi acolo în spatele lui. Așa. Fă-l să râdă. Fă-l să râdă. Hai, Edi, hai. Hai. Na, Hai. Cum râzi tu? Edi, ia uite, Edi. Băiat. Edi, ia uite. Edi. Eduardo. Băiat. Edi. Edi. Hai. Băiat, băiat. Edi. Ha ha ha!